Eu soy Pablo Hazmocar. Sunt ofițeri în față. Tu mai trădanot? O singură variantă avem. Eu soy el fuego terarte tu piel. Nu. Auzi, vezi că e ăștia de la Vamă mai în față. Salut, salut. Cine nu știe pe Pablo Hazmocar? Nu trecem noi de ei? Tu ce zici? De-aia nu mai cocaină roțile astea și trecem acum pe la Vamă. Eu cred că trebuie să tragem, cred că... Să rămână tantimioara, Să rămână. Uitați, mergem la Vamă aici, să trecem cu cocaina cu Vrei asta. să trecem cu asta? Lata sau prune, n-are. Ce? N-are nimic. Mama e bine și ea, da. Să Lata rămână, sau- vrei. E acum sau niciodată. Acum, plată o plombă. Merg pe mâna ta, da? Mergi pe mâna mea sau pe picioare. Ai o țigare? Ofițer Lingio în cur. Tu ești Pablo Escobar? Eu sunt Pablo Escobar, să moară copacii mei! Eu mă fi mare carditos! Dacă vrei să treci cu asta la baban, îmi dai și mie 2 țigări și o bere. Și să-mi spui și mie cum să munci eu baloții la căii mei. Zi-mi cine sunt eu, vreau să aud. Escobar, Hazmocar. Escobar. Tu miroși așa, mă? Tu ăsta miroase, mă. De la bicicletă, păi. Bă, frate, dar ți-am zis să mai vii la muncă mirositor.